Păi, sper să nu se supere Alex pe mine. De ce? Dar cu ce putem să spălăm o tigaie decât cu detergent de aragaz? Neața, astăzi avem o lucrărică interesantă cu un BMW E46 și Alin. Alin? Salutare! Avem un BMW seria 346 323i din 1999 cu 196.000 de km, la care o să facem câteva chestii, o să le prezentăm când... La momentul potrivit. La momentul potrivit. Să băgăm mașina. Să băgăm mașina. În care suntem deja. În care ne plimbăm. Max! Când pierde un pic de lichid. E greu cu asta. Greu capătele astea de entry. Sunt grele. Papa. Ce făcut? Da, nu pe mine trebuie să mă jur. Când au vopsit, au scos capota și a picat niște noroc pe. A fost. I-ai zis cu vetare. Am zis că ne vedem cu un Golf și ne vedem cu un BMW. Sau să urmeze după... E tot Golf ce ăsta. După clipul cu Golf, poate mai urmează un Golf, știi? BMW seria 346 323i, la care o să avem de făcut mai multe operațiuni. Cred că începem cu caseta pe care o să trebuia să dăm jos, să o ducem la recondiționat. Și o să avem de înlocuit planșe de cardan, câteva simmering-uri la cutie, ulei de cutie, ulei de grup și cred că și accesorii. Uite de ce vrem să umblăm la caseta. Și pierde și un pic de ulei. Și atunci o să trebuiască un pic mai mult. Și atunci o să trebuiască recondiționată. E46. Problemă comună. Uite, curge de acolo de sus. E umflat un pic. Așa cât de cât. E trecut pe listă și furtună să ok. Accesoriile pe care a ajuns ulei de servo. Ideea e că de sus de la vas până jos a ajuns pe toate componentele ulei de servo. Și atunci o să trebuiască înlocuite câteva chestii și curățat bine. Roagă frumos. Te rog frumos, janta albă de BMW să ieși. Ai văzut, mă? Deci era de la... Da, mă, că aia e albă. După fața omului. Zam! Ia vezi ce e aici. Știi ce zic? Da, așa. Da? Ușor. Așa sunt. Da, orare și lasă încolo. E un pic răpată. Asta era pe mașină? Zi, mă. Da. Așa era sau e? Da, a avut de suferit și din cauza uleiului care a curs acolo. A umflat, vezi? Da. A costat și aia, bă. Ia uite, rog. Una galbenă.
I-ai dat peste chiar, eu? Ce ai făcut, Maria? Alo. Ți-ai dat peste clampe? Ce ai avut cu el, mă? Hai să mă. Bă, nu zvâgni. Ande. Ți-i întins. Dă-i bă drumul să-și dea cu ea în dinți. Nu știi cu care am vorbit acum. Dă și rolul. Ok. Hai să mă, să vedem acum. Acum atunci. Cum facem pe să intri aici? Așa. Vezi, am înlocuit și suporții de la cutie, pe care cursese foarte mult ulei de acolo din spate. Negru. Da. Partea mai lungă în jos. Ok. Vedem că vine asta așa. Asta o să vină așa. Asta așa. Și cu asta așa. Se mișcă un pic. Uite-te pe inelul ăla, uite asta, unde ți-l pune acum, uite aici. Dacă asta nu se duce de tot înăuntru... Și vezi, în interior acolo are Dar o-ring. de nu schimb, nu? Ha? Nu se schimbă și ăla deja, nu? Ba da, încă nu mi-a venit și până nu vine, mie că îl scot Că deja. nu-l punem pe Atlantul. Păi nu. Se vede răși cu verde acolo micuț? E parcă, nu știu. E ceva acolo. Este. Stai să dau sus. Are un pic. Asta. Te-a lovit? Era pe amândouă, deci dacă era ăla de sus, putea să curgă și pe ăsta, dar Da, normal. mai bine le facem perechi. Vezi? Din cauza lichidului de servo care s-a scurs, l-a umflat foarte, foarte tare. Și atunci urma să crape. Ia uite. E aproape e la fel. Da, aici e. Mai e și Gates și unul și altul. Da, Același cod. auzi. Facem clanț și acolo și am fugit. Hați. Vezi? E tricerele și îmbătrânită. Foarte îmbătrânită. Cu un titec la care mai curs un pic de ulei de servo. Ia vezi și aici la Wisam e urât. Asta care Ia e uite, mică. vezi, da. Și avem primul întinzător. Să-mi zici dacă facem asta zgomot, are aici ștanță cu 99 ani de fabricație. 99, 24 de ani. Urma să se spargă și să facă ravagii.
Ia să vedem, să vedem, 99 și aici. Uite. 99, dar îmi tremură și mie mâna. 99. Deci, mai are... Ca să oprească Dan. Alin are telefon OnePlus 10 Pro. 10 Pro. Dar nu e un pe zoom sau ceva, dar... Și Dani a oprit flexul, uite. Ia ce frumos dormi. Nu se mai aude nimic. Normal, că e nou. Băi, sper să nu se supere Alex pe mine. De ce? Dar cu ce putem să spălăm o tigaie decât cu detergent de aragaz? Asta e degresant de la Da, ultra... puternic. Și o să-l lăsăm să acționeze aici. Bine, avem și celelalte soluții, dar e bun și asta pătrunde în pământul ăla întărit cu ulei, cu tot ce e acolo. Ne scutește pe noi de o muncă de a lua mecanic, de a îndepărta mecanic toate depunerile alea. Cât timp curățam noi baia și bara stabilizatoare și puntea, locul unde o să vine caseta, a venit și caseta de la băieții de la e-caseta. Curățată, refăcută, vopsită și așa mai departe. Partea tare, partea interesantă care mi se pare mie, pe lângă tot ce s-a înlocuit simeringul și așa, a fost nevoie de înlocuirea axului. Eu nu știam că axul se găsește ca piesă de schimb și că îl și iau pe stoc. Și s-a făcut complet cu tot cu ax, cu tot ce a fost nevoie, curățată, vopsită, strânsă și așa mai departe. Și acum o să îi montăm bieletele și capsurile de bară, burducurile și vom pune pe mașină. Flanț. Sunetul de mulțumire. Sunet victoriei.
ambele cuple noi aici frumos, să se vină la vas. Deci în dreptul vasului. Și ăla? Direct pe casetă se vine. În spatele alternatorului. Și astea două șurubele aici, frumos. Ok. Și ai zis... Ha. Hai de capul și aici. Știi care se cheamă? Înainte să-i punem caseta, ca să ne permită să virăm în pace, ca să zic așa, o să montăm biletele anterioare care au sosit acum. Au sosit? Au fost comandate online pentru că mașina are suspensie sport. Și la suspensie sport trebuie să biletele anterioare un pic mai scurte. Da. Orică coasa de aici are și s-a întâmplat ceva și se uită un pic câși. E un pic strâmbuță. Dar nu știu ce s-a, nu pot să-mi explic ce s-a întâmplat. Să vedem dacă la șmecherile astea două de aici. Unul acolo și unul acolo. Unul mare și unul mic. Și două Pune-l șaibe. curățat. Și două șaibe noi originale. Nu știu dacă era neapărat nevoie de original, dar așa le-am găsit, așa le-am pus. Îți mai trebuie lumina acum? Nu. Nu vrea să urce fuzeta un pic mai sus să vină amortizorul cu poziția finală. Crezi că mai are 3-4 mm aici în jos. Până intră. Complet. Era asta mai jos, asta. Uite-te la asta aici cum e. Ești? Am înțeles. Ia vezi acum, ține-te, că eu dau aici și ies cu nitru. Așa mă, gogule. Are bucșă, ia mărte. Da, să învârte și de aici. Te învârte și de acolo, da. Și vrei să spun ceva? Vino încoace. Știi unde e greșeala? Cine a montat amortizoarele? Nu le-a stras cum trebuie. Nu. Dacă vrei să fii băiat deștept, îi măsoară tu de aici, pentru că nu e reglat distanța. Îi măsoară de aici, de sus, de la filet până la piuliță. Și aici la fel, fii atent. De sus și o să vezi că n-ai aceeași distanță. Și de-aia îți dă ție amortizorul ăsta că e un pic mai înăuntru. Reglajul la piuliță nu sunt făcute egale. Cine le-a montat? Da. Că n-ar fi fost. Trebuie să le faci la șubră dacă vrei să ai precizie. Dacă le faci la ochi, sigur greșești. Și fă piulița ca să vină după aia cu bulerul. Acum ai pe poziție. Gata, a intrat. Alina, acum cred că îți dai și tu seama cum s-a strâmbat bileta aia. Și cum s-a strâmbat și cum s-au stricat amândouă. Montat în strâmb. Da, dar bine, nu dau vina neapărat pe mecanici, dau vina pe suspensii. Pentru că nu trebuia să fie gândit așa. Trebuia să aibă un semn, adică oricât de mult ai roti, să ai un semn pe amortizor și un semn pe partea de jos a amortizorului. Altfel, oricât te-ai jucat cu filetul, tu să poți să le aliniezi pe astea două, adică bucata care vine în fuzetă să rămână fixă, aliniată cu partea pe care stă bileta. Că dacă tu poți să le faci, fixe mereu. că dacă tu poți să le faci cum vrei tu, atunci te joci cu multe chestii și nu e ok.
spate în continuare. Dacă nu e așa rigid. Foarte silențios. Băi, da, e foarte, foarte silențios. Eu am mai mers cu mașina înainte, când am făcut când am făcut constatarea, practic, să vedem ce are mașina, când să o cumpere. Nu știu dacă am zis cu e mașina. Cred că s-a văzut pe număr. S-a văzut, mașina e a lui Alex Mondrei, care a ținut neapărat să-și ia un E46 coupe și cu motor 6 în linii. Și a luat pe asta, nu era în cea mai bună stare, nici estetic, nici mecanic, dar a avut câteva dorințe, adică a avut câteva chestii pe care vrea să le aibă neapărat, să fie neagră, să fie motorul 6 în linie în acte și a ales mașina asta. Noi am verificat-o, am zis, bă, e ok, adică nu e la modul tăiată și sudată din două, sunt chestii care se fac, câteva scurgeri de ulei, de lichid de servo și așa mai departe, dar se rezolvă toate și a ales mașina asta. Și am mai mers cu ea, dar se auzeau foarte tare și motorul și pe partea de articulație avea niște zgomote. Bă, nu. Ai văzut cum arătau și bieletele și rolele și tot ce am schimbat noi acolo. Erau câteva furtunuri care stăteau să se spargă, au fost înlocuite și ele. Că e numai bună de mers. Sincer mă bucur că a ajuns mașina și pe mâna unui service decent, că nu o să zic neapărat pe mâna noastră, și că a ajuns la un proprietar care vrea să bage banii în ea și să o Pună la punct. pună la punct, da, să o întrețină. Ca, nu știu, consider că are o șansă mașina. Are și o mașină Drăguțică. drăguțică și... Hai. 2 uși. O să 6 în linie. O să valorez ceva în viitor. Nu e de valoare, Da, dar zic e așa, o da. mașină, na, faină. De mers, de cur, de... Na, ce Hai. faci cu un BMW veritabil? Hai. Și nu e diesel. Corect și asta. E BMW și nu e diesel deja, și cu 6 în linie, oh. E ceva. Și uite, suportii de la motor ar mai trebui și ei înlocuiți, dar că nu s-au găsit să vină în timp util. Dar nu se simte că vibrează sau ceva în interior. Nu, e foarte echilibrat motorul. 6 frați în 6 frați? Știu că a intrat toată o distribuție, nu mai știu ce mașină era, și urma să îi facem distribuția și să ne uităm și la arborii de echilibrare, dacă înlocuim lumenți, dacă ceva, nu mai știu, ceva cu zineți, cu ceva. Și eu am vrut să mă duc să mă uit de trusă pentru arborii de echilibrare, crezând că e 4 linii. Și după am văzut că e 3 litri și că sunt 6 pistoane și am avut surpriza să nu mai existe arborii de echilibrare. Și atunci am zis, ok. Altceva? Deci motoarele 6 în linie nu au nevoie de arbori de echilibrare. Și asta e tare. Înseamnă că e foarte, foarte, foarte echilibrat de fabrică. Yeah. De ce să se auze? Alin versus BMW. Aline. Cam Băi. asta a fost de data asta. Mașina e gata, ne întoarcem ca la serviciu, mai avem foarte puțin până ajungem. Se pune scutul și atât. Pentru încheiere, am vrea să vă întrebăm, lăsând motorul la o parte, voi ce ați mai modificat la această mașină? Ce modificări ați face voi? Să ne lăsați în comentarii. Și ne auzim data viitoare. Data viitoare am zice tot cu un BMW, dar nu o să... Dar n-o nici să Golf. știu. Nici BMW, poate e Infiniti. Poate data. cine știe. Hai, vedem.